Fernando. S-au postat vlogurile! Băi, vreau să mergeți toți acolo și la mine și la iubita să dați acolo multe like-uri și comentarii, că vreau să vă dau multe inimioare la toată lumea. Că nu prea am treabă acum, gen pot să vă dau inimioare la toți, promit. Deci dacă 1000 de comentarii îmi dați acum 1000 de inimioare vă dau. Am primit și notificare. Intrați chiar acum pe notificare, dacă nu căutați pe YouTube Bibi Antonio Pican și urmăriți noile vloguri, că sunt chiar foarte frumoase. Bibi sau... Sunt chiar foarte frumoase. Da. Intrați, hai, uitați-vă la vloguri. V-am pupat! Vă pupăm! Frate, mă enervezi! Faci mișto în momentul ăsta. Pe de asta.